Minecraft. Astăzi o să facem o serie nouă. O nouă serie. Bine. Și poate vă întrebați de ce nu prea am mai postat. Sunt răcit puțin, ca puțin mai tare. Și... da, sunt mai răcit și la început o să luăm un copac. Care plac după mine. Scuza să numească, seria asta încă nu i-am dat nume la mapă, nici la serie. Vreau să fac o serie din asta. Doamne, scuzați că m-am plecat acolo la copac. Vaca! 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 Două vaca! Două verzi! Două măci! Am numit pe amândouă. Nu se mai la lipsă de Minecraft se auzea ca naiba când spărgea un bloc. Mergem la muntele ăla frumos. Și dacă vă întrebați cu ce aplicație filmez cu Adobe Screen Recorder sau Recording, nici nu știu cu ce filmez, că nu m-am uitat. Nici mă uit. O să mă uit după filmare și să-mi ziceți dacă vreți să fac Five Nights at Freddy 1. Doamne, două naibii de apă, nu mai vreau să ne-am luat cea-mea. Vaca! Bă, ai venit să furi minerele. Sau cum naiba să zic, minereurile. Nu contează. Încă să mai aude sunetul ăla că sparg blocuri. De ce se aude sunetul ăla ciudat când sparg blocuri? Măcar le sparg. Și nu uitați să apăsați butonul de like sau de subscribe. Și facă te rog, nu mai mă speria. Vaca mă sperie. Apiu. Nu mi-am făcut lopată, bine. Nu fac lopată. Mai crafting table-ul care l-am lăsat. Și v-am zis că sunt răcit, cred. Mamă, cât cău! Nu mă interesează cât cău, dar să-ți iau ceva. Așa, vreau merg. Dacă... da. Dacă nici nu știu să se... asta zic. Vreau lopată. Hai după lemne. Hai să luăm lemnele astea de jos.
avem deja caracter, dar nu mai trebuie. Lor. Am pus. Ok, am făcut. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să lăsați un like și să ne capturăm pe Copa. Cât filmează și o știți că filmează 4 minute și o filmat 6 minute. Mamă, deștept, mai scop chii de ziua de asta. Vreau fier, măcar diamante. O junglă vreau și pum. Da, junglă și pum. Și pum. Vreau pe aia. Da. Să-mi ziceți, bine, nu trebuie neapărat. Că eu nu știu dacă se duce pe perca în Minecraft. Lemn de ruce. Lemn de struce. Nu strigă. Mamă. Să-mi ziceți în comentarii dacă vreți să faci Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy 1. Cum era să numai acolo ăla? Nici nu mai știu. Eu o să zic bani. No problem. Suntem pe pește. Nici pe easy, nici pe hard, nici pe easy, nici pe hard, nici pe normal. Noroc că nu vin zombie la noi. Că mie nu pe easy sau pe normal sau pe hard. Eu sunt pro. Mai este altul. De fapt știu. Ce ziceți, băieți? Ne ducem să explorăm mina? Hai să vedem. Pe
să nu fie prea întâmplat. Sper. Să facem geamuri. Nu știu. Nu veni, și să vă aducă moșul ce vreți voi. Tot peste câteva zile e moșul. Vine moșul. Mă doare în gât, ce-ai putea să faci cu Crăciunile? Să ne aduci în câine, chiar dacă deja am unul. Ce fac eu? Să vreau înapoi. Am speriat puțin de mine. Doamne, mi s-a plecat. Am auzit un creeper. Nu era. Sunt cu noapte deja. De ce? N-ai zis. Mai trebuie o oaie, măcar am câteva lei, am câteva alte lei. N-am nicio. Trebuie lună ca să fac pat. Știu că n-a fost prea interesant episodul, dar tot vă rog să dați like. Video. Și cam atâta cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!